Studiul realizat de Colegiul Medicilor Stomatologi și citat de hotnews.ro arată că doar unul din cinci români merge la stomatolog măcar o dată pe an, iar serviciile de urgență sunt accesate mai rar decât ar fi necesar și fac acest lucru pe sănătatea lor. Amânarea vizitelor la cabinet duce frecvent la complicații severe, cum ar fi infecțiile dentare acute și necesitatea extracțiilor dentare care nu mai pot fi salvați. Aproape 65% dintre români suferă de carii dentare, iar 52,8% din cei din mediul urban și 62,1% din românii din mediul rural au, atenție, dinți lipsă. În plus, 24,6% dintre orășeni și 25,7% dintre cei din mediul rural au avut sau au dinți lipsă, însă i-au protezat. De vină pentru această situație este, pe de-o parte, lipsa de informare, însă un alt factor important, evident, sunt banii. Sunt servicii prea scumpe, spun oamenii. Un alt factor care contribuie la starea precară a sănătății orale este finanțarea insuficientă a serviciilor stomatologice de către CNAS. În prezent, Casa de Asigurări de Sănătate decontează doar 6.000 de lei lunar per cabinet, iar 99% dintre cabinetele stomatologice din România sunt private. În comparație, sectorul public de sănătate din Europa finanțează în medie undeva pe la 30% din serviciile stomatologice. În plus, accesul la cabinetele stomatologice este dificil în mediul rural, unde profesează doar 20% din medicii stomatologi din România. Deși 92% dintre adulții participanți la studiu consideră importante consulturile stomatologice, mai puțin de jumătate, atenție, 44% au fost la un control de rutină în ultimul an. De urmare, 77% dintre români își descriu propria sănătate orală ca fiind proastă sau foarte proastă, iar 4 din 10 evită să râdă sau să zâmbească din cauza problemelor dentare. Problemele dentare sunt atribuite în principal alimentației, cu 43% dintre respondenți considerând vinovate alimentele dulci și 41% băuturile carbogazoase. Doar 39% pun cariile pe seama igienei orale deficitare, în timp ce 56% afirmă că se spală pe dinți de 2 ori pe zi. Totuși, 70% dintre participanți recunosc că nu folosesc ața dentară sau alte instrumente de igienă orală suplimentare. Importantă este igiena orală în fiecare dimineață și seară, pentru că România a ajuns, așa cum am văzut, o țară care refuză să zâmbească.